Domn ofițer, Așa mă cheamă. cred că careva s-a căcat în mașină. Cine boss Megu măsii? Lester. Mă, tu ai habar cât m-a costat să turezi Dacia asta într-un bulit de poliție? Mă cac pe mașina ta. Da, mă! Stai că deja ai făcut asta. No, bine, ai venit în Ungaria, că eu sunăm Sepem și păstănul de la Kürtos College. Fa, mă, trebuia să fi dat și o labă la pe bord. Aladin din, Aladin din, Aladin din, Aladin. De ce te crezi așa special? Ne înmulțim repede. Cum rămâne cu gașca acne pe viață, man? Asta-i, bă, legături de sânge acum cu asta și cu puterea lui Dani Bocanu și Florin Salam adevărat. Putem reuni tribul. Cu ce scopă? Mai mult teguri de hrănit, o avea eu pula mare, dar nu încape la tot în gură. Mă, copine spălați la cur, iar ați venit la furat de corcodușe, mânca mea-ți pula. O fut eu pământ, îți convine? Trăzni mare pula să mă străznească. Tu ai hack? La cine merem acum? La Bevali. Care, bă? Ăla ce tot zicea. Comandă ceva! Aveți meniu cu 5 lei? Eu iștenem, avem doar la 4 lei 90. Alădine bag o dată că trascu! Aveți meniu cu 5 lei. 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 Da bă, Bora, ce dracu te comentează și tu și pune ceva. La mulți ani cu sănătate. Amu comandă ceva! Îi grav, bă! Fugiți în trabant!